Salutare și bine am găsit la un prim episod din seria noastră de Survival Games. Suntem alături de Alex Salut, salut. pe serverul MCSG. Uite bă, Te-am față văzut. față. Vezi casa aia care ai tu în spate, aia crem, pula mea, primăria aia. Aia... O vezi? Stai așa că eram pe 8 geancuri, am... Da. Aia No. cu sandstone. Da, deci merem acolo, ne întâlnim acolo. Mă fraților, și nu uitați, dacă vă place seria, nu uitați să dați un like și dacă vă place ceea ce fac, să dați și un subscribe. Petreceți și pe canalul lui Alex. Da, mă Bă, aștept. am două să... Hai repede, Bă, prima dată să mergem. Stai că mă bat, l-am bătut pe un fraier. Dă-te că nu te cred. Dăm și mie, dăm Bă, și mie. nici nu-i lagat, copil. What the fuck, stai. Bă, dar e lag pe server, e lag pe server, că știu am. Te văd în poze. Da? Tu ai lag? Lol. Ia în spate, Xavier. Hai aici, nu. Bă, lol. Ce Bă, lag. ce lag e, mă. Nică nu pot să iau. Nică, dă-te, bă. GMCSG. Ui, bă, cum au ajuns ăsta la mine așa de niciunde. Eu nu pot să iau sabia, bă. What the fuck? Ok. MCSG for the win. Hai bă, acum am reușit să iau și eu sabia. Ah. Unde ești? Hai aici, așteaptă în casă. Da, că eu sunt la Dumnezeu. Hai. Ii, boss mag. Mamă, cum ți se mișcă. Te văd că vii în poză, știi cum? Tuc. Tu e sus? Da, hai sus. Dă-te morții tăi, bă. Ce cu serverul ăsta? Și de asta ne trebuie să jucați pe MCSG. Și să nu jucați Survival Games. Bă, Survival Games, dacă vă place, puteți să jucați, dar jucați, Păi da, da, cam prea mulți hackeri. jucați pe Bad Lion dacă vă place, frate. Stai așa. Ori pe Bad Lion, pe Mineplex, nu știu dacă este Survival Games. Ba da. Nu, sau pe Mineplex. Pe Mineplex și pe alea sigur nu o să fie lag. Nimă, dar nu mă lasă să deschid ce Ba da, pe un Mineplex este. Este lag? Da, De unde știi? pentru că știu. Nu că este lag, dar pică serverul. Atât. Cel mai mare server din lume pică serverul. Te morți, te. Au vii astăzi bucur. Minecraft. Păi nu știu. Bă, îți doi jos aici, what the fuck? Hai sus, hai sus, hai sus, hai Bă, sus. sus. Unde? Nu Căcate. știu. Urcă scările mele de sus, sus. Bă, sus de tot. Nu ești. Eu sunt mai sus. Nu, eu eram mai sus. Uite, Uite. Uite. Și vin poze în pula mea. Hai sus. Oh, n-aveai papuci, că am aruncat pe jos. N-am nimica. Și uite, eu pe aici am. Și pe aici. Doamne, aici e satanic. E asta. Bă, uite-i pe ăștia, bă, stray team. Ia-ți, hai aici și stai cu shift-ul, stai cu shift-ul. Și când intră, le dăm în cap, dar du-te într-o parte și eu într-o parte. Ioi că vin. Ba nu, ba nu. Ba da? Ba, vin, bă, taci, că ne aud Sunt ăștia. noi. Hai de pula noastră. Vin, stai cu shift-ul. Dă, ești pregătit? Dau cu Hai. fishing rod de prima oară. Dai cu pizda lui măta, îi dai, așa în ea. Hai, Gheți. Să nu ne audă. Vine. Fugi Intră. de ușa, că intră frigul. Stai cu shift. Cum pula mea să faci timp de 3 Gheți? Și să știi, stai ca Milo într-o casă. Hai, că a fost... Hai mă pe, mă, dic A more. fost betaie. Hai mă că noi suntem cei mai șmecheri. Cum să nu? Mai ales tu fără un pic de armură. Nici nu-ți dă Video dog. fără armură. Nici nu te miști în poze. Da, eu acum nu mai am, nimeni nu se vede cât ești în poze. Nu se vede. Nimeni se mai vede pe tine. Na, unde Unde ești? Mă, șmecheri? Unde ești? Nu știu, pe aici. Hai, du-te încolo, du-te, așa. Pe aici am văzut. Uite-l, bă! Oh, fuck, e full iron, e full iron. Hai, dă-te. bă, pe el, ce? Nu! Ori jucăm nii armură, gheți, o luăm și fugim. Du-te de aici. Fugi, bucur. Ce milogi. Am prins. Hai înapoi sus la locul nostru. Păi să vină asta full iron. Că avem șanse. N-ai mâncare? Canci. Ia de aici.
Aruncăm siduri, că chiar aveam nevoie. Știu. Noi știi ce facem? Tactica noastră, fii atent. Mă, și intrați pe live-ul lui Alex, că în momentul când postez ăsta o să fim live. Da, o să fiu live pe YouTube YouTube cu Minecraft. și CSGO and more. Da, live de 12 ore, bă. Da, care o să fie de fapt de V8, că după aia mă plictisesc. Stau eu până la 1, ești nebun. 3. Ce ai? Stai, bă. Trebuia să fii live de 8 ore, ce? Ai! Tu m-ai împins. A, gata, eu zrip. Hai, eu mi-am iau 2 săpri în cap și-s mortus. Hai, merem. Hai, merem la spawn, mă. Hai, merem la spawn ca niște adevărați eroi, să vadă măcar abonații de niște acțiune. Aha. Nu suntem așa ca mămuile, că oricum știm că nu avem nicio șansă să câștigăm meciul. Cam ja. Eu mă gândesc realistic sau cum până aia se zice. Da. Bă, mai suntem 6 persoane, noi câștigăm, mă. Da, da. Bă! Da, hai pe el, mă, hai pe el, ce Oh my God, ce mi-a Marius. fost o săgeți. Da, ia, dai, Aha, bucur. eu nu văd unde e. Gata, zrip. Ăla, are bucur. Uite, bă, eu sunt blocat în Anvil. Are bucur. Știi ce? Rip. No, uitați, oameni buni, lagul de pe MCSG. Cum să încerc și eu să filmez de vreo jumătate de oră încercăm să filmăm, dar n-avem cum, Lag de efectiv. pe MCSG, noi suntem jucători Așa s-a întâmplat cam de fiecare dată. Unul, speed hacker, iau toate chesturile, da, ok. Noi suntem jucători profesioniști, domnul. Da. No, în fine, hai că vă așteptăm pe live-ul lui Alex, o să fiu și eu acolo. Nu uitați de like, comment și subscribe, treceți și pe canalul lui. Da, la mine. Data viitoare. Pa! Mamă.